Am găsit. Bună, ce mai faceți? Canalul ăsta. Ok. Acum jucăm Roblox. Uitați la asta, vedeți cum e camera. Și am de prieteni și asta, adică dau să maximă 200. Am încercat deja, deci și eu să și vă arăt, dar să nu acum, mai încolo. Ok, asta e. Ne jucăm, ce ne jucăm? Trebuie să ne jucăm, hai să ne jucăm. Ne jucăm asta? Hai să ne jucăm asta. N-am, tot jocul, tot, mie-mi place. Dar nu știu ce. Am o întrebare, where aveți Roblox? Am Roblox. Nu am, uitați. Da, aveți măcar. Stați un pic înainte. Ok, pauză. Ținem internet. Sau îmi vine internet. Dar nu văd. Hai. Pot să încep un lucru. Ok, acum ne uităm la YouTube. Ne uităm. Wow! Is Minecraft Ok, ne Realms. uităm la asta. Well, actually, it's a normal Minecraft world, but the difference is in the details. This is a menu. Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Stai și împreună cu Pisica Bună! și cu Mihai. Salut! Și astăzi avem ceva foarte special pentru voi, pentru că după cum vedeți aici în jocul nostru a venit zăpada, a venit iarna și a venit și Moș Crăciun, după Și cum se poate moșul. observa. Așa că nu uitați să apăsați butonașul de like. Câte like-uri vreți la episodul de astăzi să vedem? Vreau să strângem, stai să întreb pe Moșu. Ia întreabă pe Moșu. Bă, Dă cadouri, like-uri. mamă, câte like-uri atâtea cadouri. Mi-a zis! Deci Yeah. Moșu a zis că își dorește peste... Nu v-am lăsat să pierdeți, s-am pus pauză. Am și eu până la voi. Pentru voi, pentru că după cum vedeți aici în jocul nostru a venit zăpada, a venit iarna și a venit și Moș Crăciun, după Și cum se poate moșul. observa. Așa că nu uitați să apăsați butonașul de like. Câte like-uri vreți la episodul de astăzi să vedem? Vreau să strângem, stai să întreb pe Moșu. Ia întreabă pe Moșu. Bă, Dă cadouri, like-uri. mamă, câte like-uri atâtea mi-a cadouri. zis! Mi-a zis! Ia. Deci Yeah. Moșu a zis că își dorește peste 20.000 de like-uri. Mamă, peste 20.000 de like-uri vrea Da. Moș Crăciun. Așa și tu Da. câte vrei, Mihai, sau câte întreabă-l pe Moșu? Stai să răspund. Ia. Câte vrei E că îi zice la ureche. voi. Da. Ai zis puțin mai mult decât Pisica, surprinzător. Ia zi, ia. Da? Ciudat, ok. Nu mult, 23.000. A, Da, 23.000. A, 23.000. Bine, Moșule, deci 23.000 și bagi cadourile alea forță, da? Așa facem. Așa, bun. Hai să vedem dacă reușim să strângem peste 23.000 de like-uri și să-l facem pe Moșu de aici fericit. Avem, bă, deci, nu știu, a venit zăpadă aici în joc. La noi, în viața reală, nu prea, dar Da, nu în joc prea se pare că a venit zăpadă, a venit Moș Crăciun. Băieți, Bă, luat-o la fugă, Moșu. Opa. Băieți! Aoleu, e cartuchet de asta, luat-o la fugă, Moșu, s-a speriat. Nu s-a speriat Moșu de cartuchet. Protejați-l pe Moș Crăciun, ok? Orice ați face. Noi să-l ajutăm. Protejați-l pe Moșu. Dar pisicile trebuie să urce în brad. Ia uite, bă, da, bă, cred că de asta se Da. urcă. Uite, fuge Moșu. Cred că de asta a și venit rapid, ca să urce în braț. Ok. Bă, stai să vedem Moș dacă e în Crăciun. regulă. Moș Crăciun, totul Moșule, e ești bine. Mamă, s-a speriat, stai să-l ducem. Oh. Ia, stai că-l ducem undeva în siguranță. Ia, veniți Hai. după mine, deschideți ușa aici, să-l ducem la cazare. Ia, Ia, stai așa, uite aici, deschide așa. așa. Hai, Bagă-l Moșu, aici pe du-te la- Moșu. du-te la Moșule, cazare, așa. uite, stai aici frumos. Uite Bine, aici. Așa, Moșu. Tu Ia uite că să... Moșu lucrează aici la...
A venit Nobody. A venit Nobody. Hai. Să mergem. Norbo. Cine crede să a venit? Norbo. Norbo. Ok, mă și acolo. Să am pus un pic pauză. Ok, continuăm. Nu și-a primit cu cartochet. Moșile. Aude muzica lui. Nu. Aoleu, e prea mult. A fost zăpadă, dar din cauza că este zăpadă și că este lacul înghețat, acolo se va întâmpla ceva ciudat. Din ce am înțeles, un eveniment suspect rău de tot și din ce am înțeles, Cartoon Cat, există fratele lui Cartoon Cat care este păianjen. Fratele lui Cartoon Cat păianjen. Deci aveți grijă mare de tot și nu știu exact pe unde, dar uite, o să mergem drept înainte pe aici. Și să sperăm că reușim să ajungem. Moșule, e Hagi. Aveți grijă de Hagi. Ia uite-l cum face. Calmează-te, băiete. Calmează-te. Ia uite-l, bă, ce cum era să lipsească și el de aici? Mă, dar e nervos rău de tot și uite cum se pleacă și-ți dă. Scoate ceva sunete sau... Nu știu sigur. Nu știu sigur, dar eu trag în el, orice ar fi. Aveți grijă. Hagi, lasă-ne, Hagi. Are viteză și... Bă, dar eu nu-i văd viața, nu știu unde eu îi văd viața, dar îi văd viața la picioare. Deci la picioare trebuie să-i dați, să știți. La picioare. Gata. A reușit. Ok. Hagi, lasă-ne în pace și tu și Cartoon Cat și toți. Unde? Nu-l vedem pe Mihai, nu știam unde e. Așa. Mihai e așa tematic. Da, bă, chiar, Mihai se potrivește. Mihai se potrivește perfect. Se potrivește la fix. Iar un timpul meu favorit, yes. Da, bă, sincer să fiu și al meu este. Acum, pe bune, gen în viața reală. Da, și eu de-abia aștept să decorez, oh my god. Da, și mie îmi place foarte mult iarna, îmi place că e cu Moș Crăciun și cu toate astea. Opa. Ați văzut? Am văzut ceva, o fracțiune de secundă. Nu știu ce era. Uite-l. Aoleu, ce e asta? Ce e asta? E un troll. Bă, nu trageți. Au apărut copaci! Au apărut copaci. Serios? Serios, și avem fireflies de jur împrejurul nostru. Le vedeți? Uite cum face! Lolo, au dispărut copacii. Hai, că am înțeles. Bă, se întâmplă chestii dubioase rău de tot aici. Deci ca să înțeleg, leul de la... Haideți să mergem pe aici. Nu știu exact în ce direcție, dar trebuie să găsim lacul înghețat. Deci cam asta ar fi obiectivul nostru din acest episod, să găsim lacul înghețat. Trecem pe aici și nu știu exact dacă ajungem unde trebuie. Nu știu ce să zic. Da, e drăguț. E foarte drăguț că știu că sunt o grămadă de creaturi dubioase pe aici prin zonă. Nu! Aveți grijă, asta este Lucazila. Luci, că l-am omorât de 2 ori. De 2 ori? Au fost 2? Nu cred că erau 2. Pur și simplu așa a scris. Uite-l. Aveți grijă că trage cu apă. Ia! Mamă, ce m-am împins. L-am luat odată și îl mai iau odată. Dă cu apă. Bă, te face să te ridici în ceruri. Aveți grijă. Gata. Și uite că a lăsat dâre de apă. Ia uite. A lăsat baltă pe jos. Că se duce, se usucă. Hai, că am înțeles. Ok, deci nu cred că este lacul înghețat aici, dar totuși mergem în continuare. Trebuie să dăm de acel lac înghețat la un moment dat, nu se poate.
Asta e o fermă sau ce? Asta este o fermă, Da, e fermă. dar... Oulă, ce e nu. acolo? Oh, nu. E o Lumânărică! lumânare. Ia uite, bă. Ca... Pleacă, bă, lumânărică de aici. Mamă, Pleacă de aici că topezi zăpada din a dat foc zonă. la zăpadă! Bă, nu cred. Cum este posibil așa ceva? Zăpada. Cum zice, da? Ce înseamnă asta? Cum este posibil așa ceva? Să dea foc la zăpadă? Ia sta, mă. Mie nu mi se pare normal. Spațiu aici. Nu știu, mă uit pe aici să Face o văd dacă e combină ceva. aici. Wow. Bă, unde-i cartunchetul ăla, mă? Că am înțeles că trebuie să fie cartunchet pe aici, dar nu l-am văzut până acum. Poate... Bă, sper să nu fie pe aici. Prin Mi se lanul pare ăsta o puțin. fioare. Știi că noi ne-am mai jucat jocuri cu cartunchet și apărea de undeva dintr-o fermă, știi? S-a urcat pe Bă, ce casă! aud? Uite-l! Oh, nu! Uite-l, cartunchet Bă, pe bă, engine! Iisus. Mamă, l-am văzut cum e escalatat casa, efectiv! Bă, ai grijă! Ia un faceți? pașii. Ah, Bă, cum se aude? Vai, vai, Mamă, vai, ia vai, uite vai! cum arată! Mamă, ce ciudățenie! Cu mine! Băi, nu mai Mamă, pot să intru, tare. nu mai pot să intru în casă! Vă vreau pe voi! Bă, dă cu mirositoare! Aoleu, miroase urât miroase. pisica acum, what? Ba, nu e adevărat! Pleacă de aici că miroase rău! Ba, lăsați-mă că e Miroase rău, fugi! Ia uite, pe mine, da pe ianjenul ăsta! Văd, aoleu, aoleu, aoleu! Feriți-vă, feriți-vă de el! mamă. Ah, s-a urcat pe casă. Nu. Feriți-vă de el, ia! Unde Bă, e? dar cum arată? Nu cred. Deci că miroase urât. Da. Auzi? Dar nu știu Știi ceva? Știi ceva? Dar nu știu că e miros urât sau dacă e radioactivă, încă nu mi-am dat E seama. radioactivă, că nu miros urât. Bă, Bă, dați, eu dați, tot dați, mai dați, mult. dați! Bă, a făcut pui! Ce pui? Că a făcut ce? Văd un mini cartunchet pe ianjen mic sau Unde, unde arată-ne? Păi nu știu că s-au urcat pe casă, uite-l! nu mai văd. Oh, nu. Mi-a dat și Bă, mie cur mirositoare! Acum Max miroase urât. No! Stai că îi dau așa. Oh, Bilele au efect. Dai cu bilele, dai cu bilele. Restul nu prea. oleu. Mamă, nu mă așteptam la asta aici, mă! Hai. Cartunchet, spider. Deci ți se duce la un moment dat chestia asta de pe tine? Da, Sau da. Păi sal? la mine s-a dus, dar o să stai ceva cu ea. A, Stați-ne stai, vreo- ia un minut, două, așa. stai o secundă că Ai parfumat. sunt curios dacă cu- mai sunt puiuți pe aici, pentru că ați văzut că a lăsat puiuți de aia mici, doamne, cât de dubios. Da, a lăsat Da, era pui. simpatic totodată. Acolo. Nu, era sunt niște Trebuia să uite, prind eu unul. Ok, începe. uite-l! Nu trage în el, nu trage în el. Ia uite-l, e prins aici, bebeluș. Doamne, mini cartunchet, ia uite-l. Ia uite-l cum face! Uite-l cum face! Ce crezi, bă, că ești șmecher? Ești șmecher? Dacă Aoleu. calc acum pe tine, te-am făcut praf. Mamă, dar cartunchet hai, pe zărăne. ea e prea dubios. E, hai să râde. E prea dubios cum arată. Băieți, Da? băieți, ce reprezintă chestia asta de aici? Explicați-mi Oh, și nu, mie. cred că e un ou. E un ou. E Este un... ce cred eu că este? Trage în el. Nu! Ai văzut? Neașteptat. Ok. Nu, ăștia lasă ouă. Sau a lăsat la mare ouă, nu știu care din ei. Aoleu, cred că când l-am omorât, Mamă, au cât de... ieșit băieți, sunt... Bă, mișcă! Nu trageți în el. Ce? Bă! Se mișcă după noi. Mă Băi, atacă uite, ceva. Oh my God. uite. Bă, ăștia vin după noi, dar așa, ușurel, uite, vezi? Ia uite. Ia, stai să trag în ei, Asta dar înțeleg. ușor. Uite, a ieșit Ok. unul, Ia uite-l. Uite încă Ia. unul. Mamă. Wow! Liber cu surprize. Invazie. Fugiți! Fugiți! Dacă îi dau cu biluțe de astea, că deja... Și eu dau cu biluțe. Păi, eu vreau să Liber cu ajungem pe surprize lac, aici. pentru că pe lac, acolo Eu că vreau e să ajungem pe lac. ceva dubios. Hai să vedem, că așa am aflat aceste informații și cred că lacul e în direcția asta. Vezi că vine un nebun de sal pe tine. Aoleu, Caută-le. mamă, dar câți sunt? Bă, nu mă Dacă așteptam vom să fie scăpa atât de creepy cartunchet Doamne spider. ferește, cum arăta. Cartunchet spider, what? Ok, nu știu dacă aici e lacul înghețat. Cred că da. Ia, stai Da? să vedem. Ba da, aici este. Ia, stai să mergem mai departe să vedem. Da, vezi, e înghețat, pentru că dacă te duci pe el, o să vedeți că, uite, eu mi-am lăsat caracterul și aluneci pe lac. Da. Am Ok, dat foarte și frână. interesant. Nu, Oh, nu. a apărut ăsta aici. Bă, pe ăsta l-am mai văzut. Ăsta L-am face, mai văzut. a făcut pași să opa. apară în lac. What? Copaci Ce? în lac, ok. Ok, stai, ce se întâmplă? Ia, nu știu. Bă, are 5 Uite-l. viața. Dă Ce cu face? Ceva.
Dar cu ce faci? Are 5 viața doar, adică nu e cine știe ce HP. Să zici, adică l-aș putea bate dacă ar Dansează? fi. Dacă nimerești. Ce faci acum? LOL! Ia asta. Ce? Un avocado? Mi-a făcut, Da, un nu mai avocado. văzut. Bă, când tragi în el te orbește, când tragi în el te orbește, nu mai trageți în el, nu mai trageți. oribil. Nu cred. Când tragi în el te orbește. Cum arată? Uite, uite. Vai de mine. Deci efectiv te orbește când tragi în el. Văd asta. Dar și ia damage de la biluțe, să știi. Își ia damage asta, e de la biluțe te orbește, Așa de oare? mergi bine. Da, și ia destul de bine damage. Ia trageți în el cu mitraliera, să vedeți cum vă face ecranul. Da, Am știu văzut. că îmi face și mie dacă tragi tu. Ah, lol, da, ne face la trag eu. toți. Mamă, dar ce... Ăsta e trollul suprem cum sau ce arată. ăsta? Asta chestia. Nu, șeful lor. Șeful Bă, mă, dar uite trollilor. chestiile alea verzi de acolo. Îți dai seama să le Wow! spargi. Bă, dar voi observați că și ăsta e păianjen? Ce cu Da, e, nu știu, păianjenii asta în e episodul una- de azi? Habar n-am care-i faza Trageți cu ei. biluțe în el, dar nu știu unde îi dai damage, mă, unde îi dai damage-ul mai Cred că în exact? alea verzi. Posibil să... Da, mă, posibil că alea sunt radioactive, nu știu Da. ce să zic. Dar e greu de nimerit, că... Da, că se se mișcă mișcă el. sus, trebuie să mă duc Da. sub el. Nu, veniți mai aproape de el și tragem așa chiar Vai. dacă ne orbește cum ar veni. Că Eu îi trag dă așa, damage, uite, îi dă gata, damage. nimerim. Îi dă damage, îi dă damage. Continuați. Chiar dacă Da, se uite, face da, imaginea da, albă, Da. mamă, cum se Roza vede! afară! Nu mai văd nimic. Gata, mă, l-am rupt. Gata. Firefly incident. Hai că e incident dacă e. Oh, frate. Chestia. Frate, câta nebunia de chestie. Bun, haideți să mergem aici, că sunt niște căsuțe și vreau să văd dacă mai e ceva dubios pe aici. Dar, deci asta era Mai chestia vedem ceva ciudată. dubios? Asta era chestia ciudată de pe lac. Bă, trebuie să recunoașteți, destul de ciudată, n-am ce să zic. Da, foarte ciudată zona Pare de aici. pașnic, așa. Ia. Au apărut copaci, au apărut... Aici sunt niște chestii căsuțe, dar nu sunt mobilate. Cred că urmează să le mobileze cineva și să le dea aici în primire. Da. Dar, ia stai să văd asta de aici. Uite, asta este decorată de Crăciun. Nu! Ce? Unde Ui, scați și vecinul? Mă, vecine, Unde tu te-ai scați mutat și aici vecinul? la munte? S-a Păi mutat da. la munte, mă, vecinul. Eu atât la el. Vecine, Nu, stai dar ce liniște, faci? băiete. Oară! Vecine, Hai, că am înțeles. ia lasă, adul pe lac să alunece. Da. Ia să vedem dacă se duce. Uite, pisică în partea asta. Băi, uite aici unde Eu stăm știu, noi. dar mă lovești. Ia. Am crezut că Oh, l-ați... l-a rupt. Bă, Ok. l-a rupt Mihai. Bă, voi vedeți că lacul ăsta e destul de Nu! ciudat. Ce? Uite. Asta crede Mihai. Oh, Dar se pare că ăsta vecinul... n-alunecă. Nu alunecă! N-alunecă! Nu alunecă vecinul! De ce? De ce noi alunecăm și el n-alunecă? Nu mi se pare corect. Ah. Oh, O iau la fugă, o iau la fugă. Unde? vai de Vai. mine! Ia, veniți după mine, pentru că Hai pe aici să nu știu venim. ce e mai exact. Uite ce rapidă sunt. Opa, O pot urca. opa, hai pisică sus. Așa, ia să vedem noi care e șmecheria. Ia, care e faza pe acolo? Sunt la fel și casele astea, n-avem ce să verificăm aici. Nu, cred că trebuie Da. să ieșim din zona asta. Dar nu știu exact pe unde, pentru că toate casele astea vor fi la fel. Ce s-a auzit? Wow! E cu drujbă, e drujbiță, e drujbiță! Ceva cu drujbă. E drujbiță, fugiți! Gălăgie face. Bă, nu uitați să apăsați și voi butonașul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Și cine știe ce o să mai întâmple în episoadele următoare, bineînțeles, după cum v-am obișnuit, în fiecare vineri, un episod de Garry's Mod. Ia uite, bă! Mamă. E exagerat de rapidă. E cu drujbă, e drujbiță, e drujbiță! Ceva cu drujbă. E drujbiță, fugiți! Gălăgie face. Bă, nu uitați să apăsați și voi butonașul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Și cine știe ce o să mai întâmple în episoadele următoare, bineînțeles, după cum v-am obișnuit, în fiecare vineri, un episod de Garry's Mod. Ia uite, bă! Mamă. E exagerat de rapidă. O poveste Lenore. Salut și v-am găsit la un nou joc pe canal. De data asta ne jucăm un nou simulator de viață, un joc în care va trebui să iei diferite decizii și în funcție de aceste decizii viața ta va fi mai bună sau mai puțin bună. Vom vedea viața de la un an până la ce vârstă reușim să ajungem în funcție de aceste decizii, așa că nu uitați să apăsați butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade și poate reușim să strângem peste 20.000 de like-uri. Dacă fiecare dintre voi apasă acolo butonașul de like, poate reușim să strângem foarte, foarte multe like-uri, da? Hai să vedem. Primul lucru pe care trebuie să-l facem, bineînțeles, este să ne naștem. N-avem nici măcar un an, așa că hai să vedem. Ar trebui să fie suficient. Bun, ia să vedem, o să trebuiască să ne alegem și un nume. Ăsta suntem noi. Perfect. Ia să-i dăm aici nume, îi scriem Max.
Și hai să vedem ce face Max la vârsta de 1 an. Ia să vedem. Mergem până la vârsta de 1 an frumos, îi dăm aici pe play. Și iată, ăsta suntem noi la vârsta de 1 an. Suntem aici cu părinții, da? Foarte, foarte drăguț. Eu nu mai aduc aminte ce făceam la vârsta de 1 an, vă zic foarte sincer, dar hai să vedem, ne dă de ales între tata și mama. Am să aleg pe mama de data aceasta. Poate să facem mai multe ranuri în care o să alegem și pe tata, dar bun, și acum am ajuns la vârsta de 2 ani. Mergem frumos, frumos până la vârsta de 2 ani și unde vedeți steluțe de astea, înseamnă că deja avansează caracterul și o să arate altfel. Îi dăm pe play și putem să mergem până la mama. Bineînțeles, fără să atingem niciunul dintre aceste obstacole. Nu știu dacă le atingi, ce se va întâmpla, pentru că din ce am înțeles e posibil ca această poveste să se schimbe într-un fel sau altul. Dar, iată, am ajuns la vârsta de 3 ani. Ok? Și asta e vârsta de 4 ani, dar nu ți-o arată aici. Așa. Ok, mergem, ne jucăm prin casă, nicio problemă. Ia uite, m-am ridicat în picioare, primii pași. Și pot să mă joc cu o vază sau cu o jucărie. Bă, nu m-aș juca cu o vază, sincer că pare destul de periculoasă la vârsta aceasta, așa că o să mă joc cu o jucărie. E mișto că îți dă aceste decizii pe care trebuie să le iei. Aoleu, a stricat jucăria. Oh, nu. Oh, nu. Oh, s-a supărat tata pe noi. Vă dați seama, cred că era o figurină de asta. Bă, a rupt-o și mai tare. Adică s-a uitat la el, a zis, ok, am greșit, am rupt figurina și a rupt-o și mai tare. Bun, am ajuns la vârsta de 4 ani. Hai să vedem, ne facem mărișori. Iată, ceva de genul ăsta arătăm. Așa, mergem la 5, nu, la 5 ani am ajuns acum. Bun, hai să vedem, 5 ani. Este timpul pentru masă, suntem la școală sau ceva. Bun. Și o fată în spatele nostru. Invite her for lunch sau eat alone. Deci să o inviți pe fată să mănânce cu tine sau să mănânci singur. Bă, de ce să nu o invite până la urmă? Corect? Au o limbă de genul ăsta ca în Sims. Deci nu este engleză, nu este nimic din ce am observat. Dar nu trebuie să o înțelegi sau ceva de genul ăsta. Și vedeți, acum se împarte în două. Deci, practic, dacă alegeam să mănânc singur, cine știe ce se putea întâmpla. De asta zic, dacă vă place, poate face mai multe episoade în care încercăm toate variantele, știi? Deci data viitoare poate încercăm să mâncăm singuri, să vedem ce se întâmplă. Mama ne-a pus să spălăm WC-ul, așa că ne băgăm să facem ce ne-a zis mama, pentru că suntem ascultători. Și asta este treaba, trebuie să facem și treburi prin casă, dacă e vorba că trebuie să ne ajutăm părinții, corect? Ia să vedem, perfect. Nu l-am curățat de tot, dar nici nu era nevoie. Iarăși se împarte drumul în două variante. Deci în funcție de ce alegi, la camping din ce văd. Ok. Și am venit cu părinții aici. Bun, și avem două variante. Să mergem la pescuit sau să mergem cu acei copii acolo să ne distrăm. Să mergem să ne distrăm cu ei, de ce nu? Nu știu, asta este părerea mea. Nu sunt eu cel mai mare fan pescuit, să zic așa. Îmi place, dar mai degrabă m-aș juca cu mingea. Ok. Sper că am luat decizia cea bună, pentru că în jocul ăsta niciodată nu se știe. Bă, ce e aia? Păi e o chestie mare acolo. Ce e, mă, tăticule? Balenă? Mamă, m-am mâncat balena. Sau ce-o fi chestia asta? Am ajuns într-o balenă în interior. Aveți idee ce putem să facem? Poate să facă un raft sau să-l gâdile cu o pană. Ok, cred că să-l gâdile cu o pană, că strănută și ne aruncă pe toți afară. Cred că asta ar fi cea mai bună variantă în momentul de față. Sper că am luat decizia cea bună, ia să vedem. Ia, a mers? Oh, cred că a mers. Sper să nu ne arunce prea tare. Mamă! Bă, a fost bine, ne-a aruncat pe mal, cum ar veni, adică a fost chiar ok. Bun, am ajuns la 8. Din nou se împarte drumul în două. Fiți atenți, pot să mor aici. Pentru că aici se termină drumul. Deci în funcție de decizia pe care o iau aici... Ok, asta e ciudat. Deci îmi zice că trebuie să dau tag la toată lumea. Gen, să-i nimeresc pe toți, cum ar veni. Yes, gata, am nimerit pe toată lumea. Dacă nu nimerai pe toată lumea, te duceai pe partea cealaltă. Ok, nu știu exact cum s-ar fi schimbat povestea acolo, dar
Hai să vedem, sunt atât de multe posibilități. Suntem la 9 ani acum, este Halloween-ul și probabil acțiunea se petrece undeva în străinătate, pentru că mă pune să-mi aleg un costum de banană sau de clown. Bă, am să-mi aleg un costum de banană. Hai să vedem, că mi se pare mai amuzant așa decât de clown. Și ne vedem cu prietenii noștri care și ei sunt îmbrăcați aici. Avem o căpșună și aici e un supererou. Ok, și mergem. Știți cum se merge la americani cu trick or treat și se cer bomboane? Să mergem la casa cea drăguță sau la Spooky House? Hai la Spooky House. Să vedem dacă tot e Halloween-ul. S-a îmbrăcat băiatul ăsta, s-a îmbrăcat, dar ne-a dat bomboane. Ne-a dat, nu e rău. Ok. Suntem bucuroși, mergem mai departe. 10, vârsta de 10 ani. Suntem la piscină. Ok. Și notăm. Bine, nu știu de ce se vede așa cu negru, probabil din cauza emulatorului. Dacă sunt pregătit deja sau să mă mai antrenez? Să mă mai antrenez, că nu cred că sunt pregătit așa, nu cred că sunt mare înotător. Dar vedeți, eu sunt cu tata aici la piscină. A fost bună varianta. Ok. Vârsta de 11 ani. Hai să vedem, mă cheamă tata din garaj. Cineva i-a murdărit mașina. Cine i-a murdărit mașina la halul ăsta lui tata? Ia uitați-vă. Dar asta îmi place la simulatorul ăsta, frate. La fiecare vârstă se schimbă chestiile pe care trebuie să le faci. E atât de unic. Perfect. Asta trebuia făcut. Bun. Suntem la vârsta de 12 ani și din nou avem două drumuri. Un drum care se oprește. Ok, ce variantă trebuie să aleg aici? Suntem la biserică și pace pentru toată lumea, cu siguranță. Aș vrea să fie pace în lume, corect? Așa. Perfect. Și acum... Asta cred că a fost varianta cea bună. Da, asta a fost varianta cea bună, perfect. Mă gândeam eu. Așa, acum am ajuns, ne facem mărișori. Ia uite, ia uite. Suntem mai mărișori acum și trecem mai departe, la vârsta de 13 ani. Nu știu de ce se face așa un drum, dar hai să vedem. Reach your crush. Deci, trebuie să ajungem la iubirea vieții noastre. Ne place de fata aia. Să vedem dacă reușim să ajungem la ea. Ok. Hai că am ajuns. Perfect. Perfect. Suntem la vârsta de 14 ani acum. Hai să vedem play. Mergem la școală. Foarte mare aglomerație aici. Probabil suntem în pauză. Dar vedeți, este stilul de școală cu... Iată-vă, mi-a pus piedică. Doamne. Vreau să zic că e stilul de școală cu de-astea, cum îi zice, cu locăre și asta nu cred că există la noi așa, de-aia ziceam că cred că acțiunea jocului se întâmplă undeva în străinătate. Să mergi mai departe sau să te iei de el. Am să mă iau de el, frate, pentru că mi-a pus piedică, nu știu. Nu mă lasă așa cu una, cu două, ia uite. Pleca și cu fata din școală. Ne-am făcut și iubită. Ok, mergem mai departe, vârsta de 15 ani. Hai să vedem la 15 ani ce se întâmplă. Stăm în pat. Ok. Frumos, frumos. Ne trezim, bună dimineața. Mergem la școală sau chiulim de la școală? Nu știu dacă vreți să fac o chestie de asta bună sau rea, gen în jocul ăsta. Poate să fie rău caracterul nostru. Boy. A plecat cu toți ăștia, cred că toți ăștia au chiulit de la școală sau ceva, pentru că suntem într-un parc random. Ok. Nu știu ce era, deci probabil că mă duceam la școală se învârtea chestia acolo. Vârsta de 16 ani. Bă, suntem în pădure. E o chestie de aia unde poți să sari în apă. Asta... Foarte periculoase din ce știu eu. Extrem de periculoase. Chiar sunt oameni care s-au rănit la chestiile astea, dar bine, încă sunt oameni care se aruncă. Nu toate sunt periculoase, bineînțeles, dar... ai varianta de jump sau don't jump? Suntem aici cu iubita noastră, cred? Hai să-i dăm jump, să o impresionăm. Ia să vedem. Noi? Hai mă, că a fost în regulă, a fost ok. Yay!
Deși eu nu sunt de acord cu chestia asta, dar da. Bun, hai să vedem. Ne facem și mai mare acum. Și îți evoluează caracterul, adică, bă, frate, atenția la detaliu. Asta e ce contează. Mamă, câte drumuri ai în viață aici, fiți atenți. Vârsta de 20 de ani. Ce facem la 20 de ani? Ne uităm pe telefon? Ok, nu văd ce face el pe telefon acolo. Ok, se uită să-și aleagă o fată. Michel? Ok, trecem mai departe. Fața că nici nu le vezi pe celelalte și dacă îi dai skip... Uite, o să alegem pe Alice. Dacă îi dai skip, nici nu le vezi pe celelalte fete, știi? Adică... Ok, hai să vedem drumul ăsta în viață, cum o să fie. Data viitoare pot alegem pe prima. Avem atât de multe variante în jocul ăsta încât o să-l jucăm de multe ori, probabil. Dacă vă place, bineînțeles, aștept comentariile voastre și suportul vostru. Ok, am mers frumos pe stradă, frumos ne jucăm aici la mall, nicio problemă. Se duce la bijuterii, hopa! Hopa! Ok, avem două variante. Inel de $100 și inel de $20.000. Și nu-mi permit inelul de $20.000, așa că am să aleg $100. Branga! Nu-i place! Nu i-a plăcut. Dar dacă n-am bani, ce să fac? Ia uite, bă. Nu i-a plăcut că nu i-am luat inelul de $20.000. Doamne ferește, dar ați văzut că sunt 4 drumuri pe care te poți duce acolo. Vreau să-i mai răspundă la mesaje. Vorbește cu mine, te rog. Mă, frate, pe bune. Pe bune. Vreau să arunce telefonul, dar e foarte, foarte supărat. Oh my God! Și o sună totuși să se împace cu ea. Mă, frate, pentru atâta lucru se supără? Că n-am avut... Bă, nu că n-am vrut. N-am avut bani să iau inelul de 20.000. Dar, da, aparent în jocul ăsta, cred că am făcut decizia greșită când am ales-o pe tipa respectivă. Vârsta de 23 de ani, am păcat cu ea, mergem cu ea pe stradă. Vine unul cu Lamborghini. Wow! Mi-a luat fata cu Lamborghini-ul. Cry sau find a job? O să mă duc să-mi găsesc un job. Să-mi fac și eu bani să-mi iau Lamborghini. Ia să vedem. Hai să vedem. Bun. Vârsta de 25. Sare peste anumite chestii. Uite, de exemplu, la 24 nu știm ce s-a întâmplat. Probabil jocul vrea să avanseze un piculeț mai rapid. Manager, ne-am angajat direct ca manager. Ia uite, bă. Nu ne-am angajat noi ca manager. Ne ducem la manager să-i livrăm cafeaua. Deci suntem... nu avem cel mai bun job din lume. Mi-a plăcut cafeaua și a urcat-o pe mine. Clean... Deci poți să dai cu pumnul sau clean up? Clean up, bineînțeles. Ai niște variante ciudate uneori. Adică... Bă, mi-a pus piciorul pe cap! Ok, asta e ciudat. Asta e ciudat. Vârsta de 27 de ani. Deci trecem peste 26 direct. Ajungem la 27. Și acolo din nou se împarte drumul în două. Bun, play. Hai să vedem ce urmează să se întâmple aici. Deci să mă duc la fete sau la băieți. Bineînțeles că mă duc la băieți, că n-am voie acolo la fete. Cine știe ce se întâmpla dacă muceam? Nu știu. Să bat la ușă sau să mă duc la urinal? O să mă duc aici direct dacă e. Nu! Ok, nu mă așteptam la asta. Nu credeam că face asta. Credeam că face și el altceva, dar... Ok. Mergem mai departe. Ok, aici ai două variante. Din nou, o variantă care îți încheie viața. Ce variantă îți încheie viața? Sunt între două. Alb sau albastru. Având în vedere că tipul acela ne-a luat fata cu Lamborghini-ul și am zis că vreau Lamborghini, o să-mi iau Lamborghini, ok? Asta este decizia mea și a fost decizia corectă. Probabil dacă o alegeam pe cealaltă, făceam accident sau cine știe ce se întâmpla, dar suntem la vârsta de 30 de ani, mergem cu propriul nostru Lamborghini, adică ne descurcăm în viață. Ia uite-i pe ăștia doi de mână pe stradă și acum fata e foarte impresionată de Lamborghini-ul meu, dar ghiși ce? Că n-am să te iau, fată. N-am să te iau cu Lamborghini-ul. Țin minte că data trecută ai fugit cu el. Păi ce crezi tu, că așa ori și cum
Nici vorbă. Uite, din nou acolo e un drum care se poate termina. Ok, hai să vedem. Oh my god! Mi-a murdărit Lamborghini-ul, cred că ea. Bine, nu știu sigur dacă ea mi-a murdărit Lamborghini-ul, dar frate, uitați-vă puțin aici. Perfect. Hai că ne-a ieșit curățenia. Bun, mergem la vârsta de 32 de ani. Aici e decizia pe care trebuie să o luăm corect. Pentru că... Ei, tu! Vino aici. Asta e șefa, suntem la muncă acum. Nu mai funcționează mașinăria de acasă, de cafea. Vii la mine să o rezolvăm? Nu, îmi pare rău, sunt ocupat. Adică, frate, până la urmă, asta își bate joc de mine și la job, mă mai duc și la ea să o ajut acasă. Te-ai concediez. M-a concediat. Lol, dacă mă ducem la ea acasă, se termina. Și aici e încă una care se poate termina. Deci câte decizii poți lua? Am ajuns pe stradă. Am ajuns pe stradă, frate, nu mai avem bani, nici casă, nici nimic. Avem Lamborghini-ul ăla, ce am făcut cu el? O, vine poliția. Vine poliția. Domnule, nu aveți voie să stați aici și să cereți bani pe stradă. Sunteți arestat. Mă, frate, pe bune? Mă arestează, mă bagă. O să iei arma sau să fii arestat? Am să aleg să fiu arestat de data asta, pentru că să iau arma, cu siguranță cred că o să murim, sau cine știe ce se va întâmpla. Hai să vedem, ne duce la pușcărie, cică. Și aici avem două variante, la una dintre ele mori. 33 de ani, play. Prison. Prison. Bă, câte s-au întâmplat în viața asta și încă câte se mai pot întâmpla, pentru că poți să ajungi și la 60 de ani, de exemplu. Adică gândiți-vă că abia suntem la 30 de ani. Avem atât de multe variante pe care le putem face, încât între două îmbrăcăminți de-astea. Portocaliu sau cu dungi? Portocaliu am să aleg. Nu știu care e diferența dintre ele, niciodată n-am înțeles. Am văzut că sunt două tipuri. Dacă alegeam cu dungi, mă duceam acolo. Bine că am ales portocaliu. Suntem la duș. Ok. A scăpat săpunul pe jos. Să ridici săpunul sau să continui să te speli? Continuăm să ne spălăm. Lasă săpunul acolo unde e. Ok? Perfect. Mergem mai departe. 38 de ani. Mama, a sărit de la 35 la 38 direct. Ok. Bun, hai să vedem. Avem aici preotul. Preotul și aduce aminte de noi de când eram mici. Ei, vrei să mă ajuți? Îl ajutăm sau îl ignorăm? Îl ajutăm. Hai să-l ajutăm, de ce nu? Dacă e vorba că ne-am întâlnit cu el și când eram mici și asta ne cunoaștem, hai să-l ajutăm, ce ne costă? Și așa suntem la închisoare, nu e ca și cum avem altceva de făcut. Ok, îndreptăm astea, îl ajutăm să-și facă aici locul de rugăciune. Ce-a găsit acolo? A băgat-o în buzunar, o oră mai târziu. Ok, uite, totul arată super bine. Tare. Și am ajuns din nou în celulă. Acum avem chestia aia, că am luat-o, dar nu știu ce putem să facem cu ea. Ia uite-o. E nasoală situația. Nu știu pentru cine, dar e nasoală situația pentru cineva. Vârsta de 39 de ani. Aparent putem să folosim pentru a pleca de aici, cred. Ia uite. Ok, reușit. Fugim! Și acum, în ce parte? În ce parte fugim? Încolo sau încolo? Bă, având în vedere că aici e o ușă, bănuiesc că spre ușă, nu left. Adică nu m-aș duce pe un coridor lung în niciun caz. Uite că am avut dreptate, e undeva afară, cel puțin. Canalizare! Bună, dar de ce nu trebuia să arunci chestia aia? A aruncat chestia aia pe care a găsit-o atunci, dar cred că ar fi fost o variantă să o păstreze, pentru că cine știe, poate mai are nevoie de ea la un moment dat. Ok, se aruncă acolo și acum suntem undeva în canalizare, cred. 39. La ce vârstă oare putem să ajungem? Play. Suntem în canalizare. Ok. Și mergem tip-til. Unde vom putea ajunge? Văd o scară, adică cred că
scăpăm. Suntem în mijlocul pustietății, frate. În deșert chiar. A găsit niște oameni cu niște corturi. Ok, poate ne vor ajuta. Deși suntem îmbrăcați în pușcăriași, poate ne vor ajuta. Uite, au 2 cămile aici, deci sunt înstăriți. Așa, le explicăm situația, le explicăm că ne-a băgat la pușcărie într-un fel pe nedrept, adică, frate, pur și simplu am avut ghinion și n-am mai avut bani, am rămas fără job, am rămas fără tot și asta înseamnă că trebuie să mă bage la pușcărie, zic eu, în opinia mea. Bun, hai să vedem. 40 de ani. Bă, am ajuns destul de departe, mă, ce vorbești? 40 de ani. Bun, suntem aici frumos, în cort și va trebui să ne ridicăm, să ne trezim. Bună dimineața! Bună dimineața, bună dimineața! Avem 2 variante, explore sau go home. Cred că am să dau go home, adică aș vrea să ajung acasă. Sincer să fiu, suntem la vârsta de 41 de ani și ne roagă, mama din spate ne roagă să stea cu fiul ei, pentru că așa le-a dat scaunele. Ok, o ajutăm. Oh my god, pe bune? Și acum eu unde mai am loc să mai stau? Îi spunem tipei că nu prea mai avem loc să mai stăm și ne-a upgradat la business class, unde nu e nimeni. Suntem doar noi aici. Dar uitați-vă, avem fotoliu, tot ce trebuie. Ok, mergem mai departe, hai să vedem. Ajungem la vârsta de 42 de ani. Îi dăm play, ne-am întors într-un final acasă după o perioadă lungă de timp. Părinții lui nu mai sunt. A trecut atât de multă vreme de când nu i-am mai văzut. Nu. Și am și aduce aminte de ei. Asta e trist. Într-un fel, el și-a ratat cumva viața, având în vedere că a fost la închisoare atât de mult timp. Și acum, probabil... Adică nu știu, el a scăpat din închisoare, dar go inside sau run away? O să dau run away, că e foarte supărat și vrea să fugă de aici, să nu mai vadă trecutul lui. Poate reușește să-și pornească o nouă viață, cine știe. Hai să vedem ce urmează să se întâmple. Mergem probabil cu un taxiu, că nu avem noi mașină. Plânge și ajunge la vârsta de 43 de ani. Ok, la vârsta de 43 de ani, hai să vedem ce se întâmplă. Ne cumpărăm o cameră de hotel, pentru că nu avem unde să ne petrecem viața, nu mai avem casa noastră. Deși aia s-ar putea să fie casa noastră, nu? Dacă au murit părinții, bănuiesc că lui ar fi lăsat-o. Dar a vrut să uite de tot și să nu mai audă de așa ceva. Ok, vârsta de 44 de ani. Văd acolo o nouă stea de aia de upgrade, deci o să fie interesant. Mergem la un bar, urgent, avem nevoie de comedianți. Ariel Dodds plus Oxy Effect. Extra putere de curățare chiar Și 3 de ani, hai să vedem ce se întâmplă. Ne cumpărăm o cameră de hotel, pentru că nu avem unde să ne... Pe 44 de ani. Văd acolo o nouă stea de aia de upgrade, deci o să fie interesant. Mergem la un bar, urgent, avem nevoie de comedianți. S-ar putea să fie amuzant caracterul nostru, nu știu dacă e, dar mă gândesc că poate e amuzant. Hai să vedem. Cred că le place oamenilor. Așa pare. Ia uite. Ok, aparent a devenit și mare comediant la cluburi de-astea de comedie. Am ajuns atât de departe încât uitați-vă câți oameni se uită la el acum și câți oameni au cumpărat bilet. Toată lumea e bucuroasă aici, la aplaudă. Ok, vârsta de 47 de ani. Bă, a reușit să-și întoarcă viața, deși încă mă întreb cum a uitat poliția de el. Ok, să zicem frumos, aveai opțiunea să-i ceri urât, dar, bă, am făcut bani aici, suntem cu avionul privat, ce vorbești? Ia uite, mă, mamă, câți oameni vin să-l vadă. Băiete, ia uite, avem nevoie de bodyguards ca să ne protejeze. Wow, ia uite-te. Toată lumea a plecat de acolo de la spectacol. A intrat cineva peste mine. Cred că vreo fană ceva, că vedeți că are o inimioară. Ok, o să-i dai o îmbrățișare, nicio problemă. Ok, ia uite câți fani, au venit toți fanii aici, mamă. Le dai la toți o îmbrățișare. Ok. Bodyguardul de la ușă era pe jos, săracul, nu știu ce a făcut.
Ok, 50 de ani. Mamă, suntem bogați în aeroport. Nou un avion? Hai să vedem. Opa! Ce se întâmplă? Bă, nu-mi zic că se prăbușește. Se prăbușește avionul! Ți-i tai sau jump? Cred că o să sar. Avem parașută măcar? Aș fi sărit cu parașuta dacă era. Bă, poate pic în apă. Poate pic și eu în apă. Nu prea reușește să facă mare chestie. Încearcă să pescuiască, dar nu prinde peștii. Adică nu prea reușește să facă rost de mâncare. Hai să cerem ajutorul. A făcut casă și a făcut tot ce trebuie. Și uite că ne ajută. Ok, ne-am trezit. Uite-l pe ăsta ce face scheme. Bă, ăsta a trăit aici pe insulă. Hai să ne antrenăm și noi cu el. Poate ne învață niște scheme. Ia uite, eu cu bățul. Mi-a dat un picior mai liniștit. Dar măcar mă învață, frate. Adică putea să fie rău și să nu-i pese și să nu vrea să mă ajute. Dar n-a zis nimic de genul ăsta. Pur și simplu m-a ajutat și totul a fost în regulă. După un an. Deci după un an de antrenament. Sunt un mare vânător. Stau în copaci. Am stat un an pe insula asta, glumești. Uite, mi-a crescut părul, barba, tot. Vârsta de 56 de ani. Ok, hai să vedem 56 de ani. Încercăm să notăm până acasă, dar nu cred că o să meargă. Adică, dacă ar fi mers, de ce ar fi stat un an pe insulă? Știi, asta mă întreb. Asta mi se pare super straniu. Bă, rechinul! Rechinul, fugi! Cred că ăsta ne e sfârșitul. Cred? Ba nu, ne-a lăsat în pace. Mare vapor! Uite, am avut noroc de 57 de ani. Dar acum suntem și mai bătrâni. Trece timpul ăsta, suntem la vârsta asta. Deja avem barbă, am pierdut și părul. Mergem spre dreapta să vedem. Ce e aici? Sunt numai spirite în pădurea asta. Știu că am făcut alegerea cea bună. Ce încearcă să facă? A pus niște sandwich-uri sau ce sunt alea acolo? Ok. Se bucură fantomele că le-am pus sandwich-uri. Fugi! Asta a fost super ciudat. Dar ajungem și la vârsta de 58. Hai să vedem, ne apropiem de vârsta de 60. S-a dus la casino. Ok. Vedeți, avem barba albă deja, adică suntem bătrâni. Am câștigat? Pare că am câștigat. Am câștigat mulți bani sau ceva, habar n-am. Hai să vedem, 60 de ani. Bun, ajungem la 60 de ani. Play. Și mai aveți 2 minute să trăiți. Oh my god. Cum adică mă să te duci la doctor să spună că mai ai 2 minute de trăit? Așa a murit caracterul nostru? Și se pare că atunci când mori, te duci printr-un portal sau ce se întâmplă aici? Ne vedem toată viața noastră. Cine ești tu? Salut! Îmi pare rău dacă te-am speriat. Și vom prelua încă o viață, adică ne naștem din nou, cum ar veni, sau ce vrea să zică. Cred că da. RIP, 60 de ani, carieră, comediant, putere 65%, bucurie doar 30%, 6 ani în pușcărie și $53.000. Next. Deci asta a fost viața pe care am trăit-o noi astăzi. Și, bineînțeles, putem să începem o nouă viață. De data asta putem să jucăm ca fată. Așa că dacă vreți să vedeți, lăsați acolo multe like-uri și data viitoare facem un episod drept fată. Ok, și cam atât a fost cu episodul ăsta. Ne vedem la următorul episod. Nu uitați și voi să dați un like și la revedere!